Salutare, first player! V-am tot vorbit despre jocul Link Twin în ultima vreme, titlul produs de compania locală Ember Studio, și acum e momentul să vedeți o sesiune de gameplay oferită la Comic-Con 2016. Gameplay-ul e simplu. Avem doi omuleți, două creaturi în formă de triunghiuri, brăduți sau vrăjitoare supraponderale, fără picioare dacă vreți. Iar ele pornesc pe un eșichier și trebuie să ajungă la o zonă țintă. În cale întâlnim obstacole, unele pe care le putem muta chiar, dar și portaluri, uși și bucăți din podea care se sfarmă. Rețineți că acei doi omuleți se controlează prin swipe și fiecare mutare a unuia îl mișcă și pe celălalt. Privim acțiunea de sus și avem parte de o grafică minimalistă și un soundtrack liniștitor și zen pentru un gameplay mai plăcut. Vom primi și 3 steluțe la final de nivel în funcție de numărul de mișcări realizate și, evident, mai puține sunt mai bune. Acolo unde obstacolele sunt plasate fix în cale, le putem folosi pentru a separa cei doi omuleți și să-i aducem pe o traiectorie ideală. Jocul debutează pe 26 septembrie, gratuit în Play Store și App Store și va avea în spate o comunitate care va putea crea nivele prin editorul integrat în acest titlu. Ele vor putea fi urcate pe server și votate de public. Oricare dintre noi poate crea un nivel după pofta inimii. Din ce văd, avem și power-up-uri și aparent va exista și o mică poveste în spate. Revenind totuși la editor, cu el putem crea un nivel fix în forma dorită de noi, mări sau micșora tabla de joc și adăuga punctul de spawnare sau ținta nivelului. Avem și obstacole, portaluri, butoane, uși, ziduri și cutii mobile, dar și blocuri care se pot spulbera când mergem peste ele. Toate se adaugă cu un simplu tap. Am văzut jocul în fază alfa și deja promite să fie un hit. Așteptăm și un beta cât de curând pentru a testa Link Twin și să creăm și propriile noastre nivele fisticii.